Aceasta este rețeta mea preferată de lasagna și cred că merită tot efortul. Știu că pare mult de muncă, dar rezultatul vă va răsfăța papilele gustative. Pregătim legumele. Tocăm mărunt o ceapă medie. Tăiem în cubulețe morcovul. Și o tijă de țelină. Tocăm mărunt 250 de grame de ciuperci. Eu am folosit brune, dar puteți folosi ciuperci albe sau pleurotus. Punem o cratiță pe foc mediu cu puțin ulei de măsline și sotăm ceapa, morcovul și țelina. Acestea formează baza aromată a sosului. Prin sotare, zaharurile naturale se eliberează, iar gustul devine mai dulce și mai echilibrat. Le gătim timp de 3-4 minute, amestecând constant până când se înmoaie ușor, fără să se rumenească. Adăugăm ciupercile tocate și continuăm gătirea încă 2-3 minute. Ciupercile aduc textură și gust umami, înlocuind foarte bine consistența sosurilor clasice cu carne. Încorporăm pasta de tomate și roșiile cuburi. Pasta de tomate oferă intensitate și structură, iar roșiile cuburi aduc prospețime și volum. Împreună creează un sos echilibrat, ideal pentru lasagna. Urmează lintea verde, care oferă proteine, textură și structură sosului, înlocuind carnea într-un mod echilibrat și natural. Supa de legume și vinul roșu. Acesta din urmă adaugă profunzime gustului, iar alcoolul se evaporă în timpul fierberii. Condimentăm cu busuioc uscat și rozmarin. Punem capacul și fierbem aproximativ 15-20 de minute până când lintea devine fragedă. Dacă folosiți linte verde uscată, fierbeți sosul 5-10 minute în plus față de varianta cu linte hidratată. Fierbem la foc mediu până începe clocotul, apoi reducem la foc mediu mic și lăsăm să fiarbă lent cu capac. După fierbere, turnăm puțin lapte de soia pentru un plus de cremozitate și adăugăm sos de soia pentru gustul sărat și umami. Sosul de soia este esențial deoarece adaugă gust sărat și umami natural, intensifică aromele legumelor și echilibrează sosul fără a fi nevoie de multă sare. Totuși gustăm și ajustăm cu sare și piper negru dacă mai este necesar. Opțional mixăm sosul de 2-3 ori cu un blender vertical, doar cât să îl facem mai catifelat, păstrând totuși textura. Într-o oală separată încălzim uleiul de măsline și adăugăm făina, amestecând energic cu un tel. Acesta este roux-ul, baza sosului beșamel. Turnăm treptat laptele de soia, amestecând continuu pentru a evita cocolașele. Adăugăm o frunză de dafin, nucșoară măcinată, piper alb, drojdie inactivă care oferă o aromă discretă de brânză și asezonăm cu sare.
Fierbem până când sosul se îngroașă. Acum trecem la asamblare. Pe fundul tăvii punem un strat subțire de sos care previne lipirea și ajută foile să se hidrateze uniform. Așezăm foile de lasagna, apoi adăugăm un strat de sos de legume și un strat de beșamel. Alternarea creează contrast de gust și textură. Beșamelul catifelează și leagă ingredientele, iar sosul de legume aduce aromă și consistență. Repetăm procesul până obținem 4, 5 sau 6 straturi, asta în funcție de dimensiunea tăvii. Ne asigurăm că ultimul strat este bine acoperit cu sos și puțin beșamel pentru ca foile să se hidrateze corect. Lasagna clasică este originară din Italia, dar această versiune de post vegană păstrează structura și aroma, înlocuind proteina animală cu legume și linte. Acoperim tava cu hârtie de copt, apoi cu folie de aluminiu și o dăm la cuptor la 180 de grade Celsius pentru 20-30 de minute. Îndepărtăm folia și mai coacem încă 10 minute pentru a se rumeni ușor deasupra. După coacere, lăsăm lasagna să se odihnească 10-15 minute înainte de a o tăia și a o servi. Acest pas este esențial pentru ca straturile să se așeze și porțiile să iasă frumos la tăiere. Rezultatul este o lasagna sățioasă, aromată și echilibrată, perfectă atât pentru mesele de post cât și pentru cei care doresc o alternativă vegetală completă. Se poate păstra într-un recipient etanș sau acoperită cu folie alimentară în frigider 3-4 zile. Este recomandat să o lăsați să se răcească complet înainte de a o acoperi pentru a evita condensul și umezeala excesivă. Poate fi și congelată, în porții individuale până la 2-3 luni. Înainte de congelare, acoperiți lasagna cu folie alimentară și puneți-o într-o pungă etanșă pentru a evita răspândirea mirosurilor și a păstra aroma intactă. Salvați rețeta, distribuiți acest video prietenilor și nu uitați să urmăriți rețete vegane cu Lina pentru mai multe gustoșenii pe bază de plante.